asta nu este o competiție individuală. Nu puteți să participați singur la competiția asta, ci puteți participa într-o echipă. Într-o echipă împreună cu directorul vostru, directorul Oriflame, nu directorul ăla de la servici, da? Deci la competiția asta puteți participa împreună cu directorul vostru. Ce vom face? Haideți să vă explic un pic mecanismul. Pentru că sunt 50 de ani, vom avea foarte multe echipe. Dar din toate aceste echipe vor fi 50 de echipe câștigătoare. Iar aceste 50 de echipe câștigătoare vor câștiga, bineînțeles, 50 de premii. Dar nu un premiu pe echipă, 50 de premii ori 5, dacă sunt 5 membri în echipă. Deci dăm 250 de premii. Care este perioada competiției? Perioada competiției este C5, 2017, C7, 2017. Adică 3 campanii. Înscrierile la competiția asta se fac până pe data de 27 martie, adică până la finalul acestei campanii, la Area Sales Manager. Cum se va desfășura această competiție? Cine va participa la ea? Păi cine va participa? Echipa este formată din director plus 4 consultanți din grupul personal. Directorul își va selecta 4 consultanți din grupul personal cu care va intra în această competiție. Ce vor face? Vor recruta. Este nevoie de un minim 3 recruți, 3 oameni noi, calificați în primul pas al programului de bun venit, de fiecare membru al echipei. Asta înseamnă că directorul împreună cu echipa lui va recruta minim 15 oameni. Ce se va întâmpla? Vor primi puncte pentru fiecare recrut. Dacă recrutul este calificat în pasul 1, vor primi un punct. Dacă recrutul este calificat în pasul... Mamă, ce liniște s-a făcut chiar. E incredibil. Deci chiar vă mulțumesc pentru liniștea asta. Deci dacă recrutul este calificat în pasul 2 al programului de bun venit, echipa va primi 2 puncte pentru acel recrut. Dacă se califică în pasul 3, va primi 3 puncte pentru acel recrut. Pentru că suntem o companie în care focusul nostru, în 2017 și în următorii 50 de ani care vor urma, va fi pe wellness și pe produse de îngrijire, pe skincare, oferind câte 2 puncte pentru recrutul calificat în pasul 1 al programului de bun venit, care are în comandă un abonament wellness sau o comandă cu noveci, un set noveci. Deci 2 puncte. Ce facem cu toate punctele astea? Le adunăm până la finalul competiției și vom da premii. În ce constau premiile respective? De la locul 50 până la locul 17 veți primi ceea ce ați văzut afară. Este un set aniversar branduit Oriflame, care are 24 de piese, toate branduite special create pentru voi. E un set aniversar. Asta vor primi echipele de la locul 50 până la locul 17. Mergem mai departe. Locurile 16-7 vor primi acest set de 6 prosoape, la fel, inscripționate și branduite Oriflame, aniversare, prosoape aniversare, pe care le vedeți și pe acestea afară expuse. De la locurile 7 la locul 3 veți primi ceea ce se numește acest stroller extraordinar, care este și el expus afară. Și avem locul 2. Locul 2, care va primi o tabletă Samsung. Fiecare dintre membrii echipei vor primi câte o tabletă Samsung. Iar locul 1, toți membrii echipei vor primi câte un iPhone. Pentru tot, mamă, ce iPhone. Dacă era Samsung, nu mă bucurați așa, nu? Așadar, dragilor, toată lumea poate să câștige. Ideea este să mergeți la directorul vostru sau